vorbea cu toată lumea sau poate nu vorbea. Venea târziu acasă sau nu venea de fel. Noi nu știam pe cală și ne mândream cu el. Al cui ești, măi băiete? Al lui Ioan, bădi. Iar tu, măi logofete, eu sunt al lui Matii. Și tu, măi fiștilică, eu al lui Toader sunt. Să mă chemați la nuntă, Catiușa să vă cânt. Abia lăsat la vatră, abia întors din morți, umblă prin sat pe cală, bătând cu pumnul poți. Măi Duță, bună vreme, măi Petre, știi ceva? Dar nu era nici Duță, nici Petre nu era. Le-am îmbrăcat de mult, feciorul, cămăși mai vechi, mai noi, a fost război. Și maica lui, de ani prea lungi de-a rândul, tot vine la izvor, ea și gândul. Și iar luând cămășile în poală, de cum ajunge sâmbăta, le spală. Deci mâine fac băieții hor în sat, și fete multe, cât în flori ar vine. Și atunci, băiatul ei, ce drag băiatul, cu ce se îmbracă bună, dacă vine? Cămașa ta e la fel cu cea a soldatului. Ah, firle de iarbă, cum de nu bocănești pământul cu talpă și tu? Cum de n-ai și tu, general, fiind la fel îmbrăcat ca soldatul? Cum de-ți păstrezi mirosul, frumosul tău, miros de iarbă? Cum de nu miroși abocan, bună oară, abocan mășăluit? Încotro, soldățeilor verzi, țireilor, încotro, țineți calea, ne-auzit, ne-sirțit, spre toamne poiete, spre galbeni vieți, niște generale. Stau în fit de-n glob, săbioare, campană, ca-n pieptul, ca-n pieptul pernuței acele. Ce mai cârpim azi, omule? Cămașa verde a verii, cămașa alba iernii. Rupte și una și alta. Pământul strâmțuit de puhaie, spitecat de cutremure, sufletul rănit. Stau înfipt de-n top săbioare și aproape numele de căpană prietului. Pligruș, papri, tu mare n-a de coi, pe cadina.